Vă salut, prieteni, și bine ați venit la un nou vlog, la un unboxing de data aceasta. Știu că la noi pe canal sunt puține. Nu cumpăr ceasuri să revând, nu comercializez, așa că de fiecare dată când vine un ceas pe canal este fie al unui prieten foarte bun, dar cele mai multe sunt ale mele. Așa că astăzi am mai primit un ceas. A fost perioada cu Black Friday. După cum vedeți și voi, scrie pe cutie B&B Shop. Așa, un pic am desfăcut cutia pentru că mi-ar fi fost foarte greu să o desfac numai cu o mână. Ca să vedeți ce port și astăzi. Seiko Kinetic. Un ceas care îmi pune ceva întrebări în ultimul timp, dar o să discutăm în alt vlog despre el. Oricum este foarte confortabil. Bun, să trecem la unboxing. Deci am desfăcut prima parte de cutie, dacă vedeți, se putea desface și așa, dar n-am știut. Așa că am folosit briceagul, poate facem o dată și cu ultimele tipuri de briceaguri pe care le am în colecție. Bun, și cred că de la primele imagini o să vă cam dați seama despre ce este vorba. Nu știu cât de bine se vede prin pungă. Nu, bebe, nu. Între timp există și un bebe în jurul meu, la care trebuie să fiu atent. Bun. Tragem, scoatem cutia, dăm la o parte, să vedem cât de bine ambalat. Bun, și ce cutie avem aici? Avem o cutie de la Orient. Sincer să fiu, nu mă așteptam ca următorul ceas să fie de la Orient. Mă uitam la câteva branduri elvețiene, dar până la urmă m-a surprins acest ceas cu prețul și specificațiile lui. Și să vedem dacă este pe măsura așteptărilor. De multe ori în poze ceasurile arată bizar sau diferit față de realitate. Așa că e bine să le vedeți înainte să le cumpărați, zic eu. Bun, avem cutia de la Orient. Clasica cutie, ați mai văzut-o. Dar hai să vedem ce fel de ceas se ascunde înăuntru. Dar încă nu mi-am făcut un setup profesional pentru filmat. Încă filmez cu telefonul, dar nu cred că e atât de mare problema. Important e să putem să comunicăm, să vorbim unul cu altul despre ceea ce ne pasionează și ne place. Bun. Hai să mă ajut un pic. Tadam! Trebuie să se obișnuiască și cu lumina. Așa. Cred că deocamdată este aburit din cauza faptului că vine de afară. Tragem un pic să nu mai fie chiar așa în lumină. Bun. Haideți să-l scoatem de aici. Să-l dăm jos de pe ce să-l punem. Cred că vom folosi aceasta ca să fie moale. Să putem da jos de pe pernuță. Bun. Așa. Nu am găsit acest bundel decât, în momentul ăsta, cel puțin nu l-am găsit decât pe aceste tonuri de auriu și argintiu cu cadran alb. Dar o să vedeți că este un cadran texturat, foarte interesant făcut. Haideți să-l desfacem, să vedem ce cod are în prima dată. Are un cod SER 1U001W0, nu O, S.
Căutându-l pe YouTube m-am încurcat și eu de câteva ori, nu mi-am dat seama este un O sau este un 0. Și adevărul e că este un 0 acolo. Bun. Să vedem ce avem. Tot aceeași. Aici avem prețul la care s-a vândut. Plus a mai fost adăugată o reducere la acești 665. De asta vă spuneam, m-a surprins ceasul pentru că este și ieftin și are niște specificații foarte interesante. Odată vedem direct aici în spate, în fereastră, vedem un rotor și un mecanism automatic. Deci este un ceas automatic. Aici este aburit. Deci am mai trecut din abureală. Haideți să reușim să-l ștergem. Este foarte frumos polișat. Este plin de stickere. O să mă ocup să dau jos și stickerele. Este un ceas pe 40 și un pic de milimetri cu aproape 12 grosime. Ceea ce teoretic ar trebui să-l facă foarte ușor și frumos de purtat. Au, au. Da, au, au. Bebe a luat el cutia, se joacă el cu cutia și și-a dat peste mânuță. Au, au. Bun. Deci cam asta este ceasul. Repede prin specificații avem aici în față semnul pentru un ecran cu safir. Imediat, bebe, imediat ne uităm la cutie. Cred că vrea și el să vină în video. Bun. Și o să vorbim mai multe după ce îi dau jos toate stickerele, după ce îl port un pic. După aceea vorbim mai multe. Prima impresie este mult mai frumos decât ceea ce se vede în poze. De multe ori pozele te păcălesc. Nu știu cum sunt făcute în studiourile lor sau care treaba, dar nu seamănă cu realitatea și de multe ori te îndoiești de produs în sine. Eu acum când îl văd, de exemplu, ecranul este argintiu texturat, nu este un alb texturat. Este un efect foarte interesant, aproape aș zice că este un fel de metalizat texturat. Nu știu dacă se poate surprinde foarte bine în imagine. Cum vă spuneam, în realitate lucrurile arată diferit față de ceea ce vedeți în filmări sau în poze. Dar aici, în acest filmuleț, după câte îmi dau eu seama, se vede aproximativ ce este. Brățara pare frumos construită și de calitate, la un preț sub 600 de lei, un mecanism automat cu safir, cu o dată, o complicație de dată, cu un ecran foarte frumos texturat. Da, într-adevăr nu are puncte luminescente sau vopsea fosforescentă pe el, dar este un dress watch, un ceas de purtat la costum, care este nici prea mare, nici prea mic, destul de ușurel, o coroniță nesemnată aici, dar aurie. Eu zic că arată foarte bine. Bun, o să revin cu mai multe detalii despre ceasurile din colecție și scuzați, vă rog, absența de multe luni în care nu am mai postat nimic. Poate facem odată și o poveste ce s-a întâmplat în toate aceste luni, de ce n-am mai postat. Bine, în primul rând pentru că nu am mai cumpărat niciun ceas, dar am trecut prin tot felul de evenimente și de peripeții. Bun, sper că vi-a plăcut, sper că vă place și vouă ceasul. Mai sunt din
să zicem, variații ale lui sub diferite forme și chiar mi s-au părut foarte drăguțe, dar nu știu unde le găsiți. Nu se găsesc, de fapt nu se găsesc atât de des. Prin magazine nu le prea întâlnești. Nu am știut foarte multe despre ele, doar mi s-a părut foarte interesant prețul și specificațiile. Am zis, trebuie să-l încerc, măcar să-l comand, să vină, să-i facem un review și să vedem, rămâne în colecție sau nu. Bine, până data viitoare, când vom veni cu mai multe detalii, la revedere!